Salut! Suntem la un nou episod Time to Move și vreau să vă prezint un camper semi-integrat. Vom prezenta mai multe semi-integrate în episodul ăsta, dar aș vrea să încep cu modelul ăsta care se numește MOOVEO TI70CH. CH nu e de la second hand, dar ce este interesant la acest model este o semi-integrată cu 6 locuri, care este mai rar între semi-integrate. Camperele cu mai multe locuri sunt în general cele cu alcov. Aici avem o semi-integrată, da? Deci avem o formă mai aerodinamică a mașinii și are 6 locuri în centuri și 6 locuri de dormit. Hai înăuntru să-ți arăt. Avem un living generos aici, unde putem vedea cele 6 locuri cu centuri. Iată, aici sunt 2 cu spatele la direcția de mers, 2 cu fața la direcția de mers și 2 locuri în față. Da? Ca și loc de servit masa, 4 persoane aici și încă 2 aici. Spațiile de dormit sunt așa: 2 persoane aici coboară masa asta și se face un pat mare de 2 persoane, 2 persoane în patul suspendat și încă 2 persoane în 2 paturi suprapuse în partea din spate. Este un camper foarte generos ca și spațiu. Îți dă impresia unui alcov, dar nu este un alcov. Ceea ce mie mi se pare genial ca și compartimentare. Aici avem baia, foarte încăpătoare, cu cabină de duș separată de toaletă, care se închide și nu stropim. Aici bănuiesc că asta este prins aici pentru siguranță. Da, pe drum și se face cabina de duș. Exact, se închide și se face cabina de duș. Separată de zona de toaletă. Da. Și practic când faci duș nu stropești toaleta, cum se întâmplă la multe campere, mai ales la camper vanuri. Este o problemă când faci duș, toată toaleta și toată zona aia este udă. Aici avem suficient spațiu încât să putem să închidem cabina de duș separată. Aici văd o chiuvetă mică. Da, asta este un dulap care se deschide cu depozitare. Și aici mai avem încă un spațiu de depozitare cu suportul de hârtie igienică ascuns. Da? Și iese pe aici. În cazul în care cumva se stropește, nu se udă hârtia. Toată hârtia, da. E o soluție foarte faină. Bucătăria, clasica chiuvetă de bucătărie, ca la toate modelele MOOVEO, cu capacul ăsta care practic mărește spațiul de lucru. Un aragaz de la Can cu 2 ochiuri. Așa, priză pentru telefon, priză de 220. Și ce e interesant e protecția asta, care are rolul de a proteja zona peretelui, este ușor de curățat și, nu în ultimul rând, și jaluzeaua și protecția asta pentru insecte sunt protejate atât când gătești, cât și când speli vase. Am pățit la un moment dat într-un camper care îl închiriase mai de mult, nu avea protecția asta, soția a gătit și căldura de la aragaz a radiat înspre jaluzeaua asta și efectiv s-a deformat plasticul. Ei, cu protecția asta e un mic detaliu, dar poate salva un cost care nu e chiar atât de mic. Da. Frigiderul este un frigider cu 3 căi, 12V, 220 și gaz. Și aici avem un spațiu mare de depozitare. Paturile sunt 2 paturi suprapuse, iar când o să mergem afară o să vedem că patul de jos poate fi ridicat și atunci aici avem spațiu de garaj practic. Și ușa asta poate să separe
În cazul în care transportăm multe bagaje, le putem depozita aici. Sigur, sunt protecții pentru copii, deci la paturile suspendate, totdeauna avem protecție pentru copii, care dă o siguranță. Și se prinde cu această king acolo. Da, se prinde acolo și mai este una în partea asta la altă. Putem vedea acolo boxele, care sunt o extensie a sistemului audio din față al mașinii, pentru ca să avem sunet și în partea din spate. Este o dotare standard la MOOVEO, ca radio să aibă două boxe extinse și în spate. Aici avem sertarele, iată, destul de zdravene, da? Deci nu joacă, nu mișcă, sunt foarte, foarte zdravene sistemele astea de sertare. Aici e pentru compartimentat pentru tacâmuri, mai jos cu un coș de gunoi. Aici pentru sticle. Și iată, chiar dacă este un sertar mare, are un joc foarte mic. Deci asta dă o notă că sunt materiale de calitate. Da. Mobilierul pe sezonul 2026 vine cu forma asta rotunjită. Toate formele astea rotunjite dau o eleganță aparte din punctul meu de vedere mașinilor ăstora și mie îmi place foarte mult. Tonurile astea de culori și combinația asta de gri cu lemn arată foarte bine din punctul meu de vedere. Aici este depozitarea la bucătărie și tot așa, închideri cu soft close. Aici avem un touchscreen unde putem vedea informații despre camper. Sigur, acum nu avem apă în el, dar bateria, pornirea pompei de apă, iluminatul, echipamentele. Afară, la partea de garaj, după cum vă povesteam înăuntru, avem patul ăsta care poate fi ridicat. Da? Deci el se ridică, are un sistem de balamale și poate fi pliat în partea asta și atunci mărim tot spațiul ăsta și rămâne cu garaj. Pe sezonul 2026 foarte multe campere cu pachetul All-in-One și All-in-One Plus vin cu duș exterior. Este o chestie foarte utilă, deci am constatat că în camping poate fi extrem de util când vii de la plajă să-ți clătești un picuț picioarele de nisip înainte să te urci în mașină, sau poate fi utilizat chiar și la spălat vase în exterior. Cu o bucătărie de camping montată, pur și simplu ai tras dușul ăsta la bucătărie și ai apă, inclusiv apă caldă. Și poți spăla foarte, foarte ușor vasele. Asta iară este nou pentru modelul 2026. Spatele este schimbat, o să vedem comparativ cu alte modele. Vine cu spatele ăsta, bandoul ăsta negru și cu luminile integrate în partea asta. O chestie iară interesantă pentru firmele de rent. La MOOVEO, marea majoritate a bărilor spate sunt făcute din 3 componente. Da? Avem colțurile, partea din mijloc. Da? De ce este interesant? Pentru că în cazul unui accident sau, știu eu, a agățat clientul ceva, nu trebuie schimbată toată bara care costă câteva mii de euro uneori, în unele cazuri la unele mașini, și se înlocuiește doar un element. Deci au elemente mai mici, mai ieftine și mai ușor de întreținut. Iarăși o chestie, un detaliu tehnic, ca să spun așa, pe lângă sertarul, aici este închis sertarul care iese afară pentru accesoriile care se folosesc în camping, cabluri, furtune și așa mai departe, care nu dorești să le pui în spațiul de depozitare, apărătorile astea, deci pragurile cum ar veni, sunt făcute din aluminiu. La un prag de ăsta de plastic, dacă l-ai atins un pic, a crăpat, s-a spart. Fiind de aluminiu, este mult mai rezistent. Sunt detalii tehnice care fac diferența. Geamurile, iară,
Sunt geamurile cu cadru de aluminiu, da, care pe lângă aerodinamică, că sunt mai plate un pic și vin în... Nu sunt cele mai plate. Uite, acolo putem vedea eventual un geam mai plat la camperul ăsta. Da? Deci ăsta este aproape la nivel cu peretele. Dar geamurile astea, fiind mai aerodinamice și cu ramă de aluminiu, sunt foarte rezistente și la infiltrații, dar și în timp ca și utilizare. Pe lângă compartimentare, un lucru foarte important pentru fiecare utilizator este să înțeleagă care este compartimentarea cea mai potrivită pentru el. O familie cu 4 copii, mașina asta e perfectă că are 6 locuri. Dar o familie cu 2 copii, s-ar putea să nu fie nevoie de o mașină așa de mare și atunci poate ai nevoie de o mașină mai compactă. Uite, aici avem, de exemplu, o mașină de 4 locuri, care poate fi utilizată de o familie sau poate fi utilizată ca și birou. Este o compartimentare tot așa spațioasă. Front face. Aici masa asta coboară și aici se face un pat de 2 persoane. Și mai avem un pat de 2 persoane sus, care coboară și atunci avem 4 locuri de dormit. La fel 4 locuri în centuri, 2 în față și 2 aici se reconfigurează scaunele și avem, iată, aici o centură, una acolo. La mașina asta, partea din spate este mai generoasă pentru zona de baie. Sunt oameni care își doresc să aibă o baie mai spațioasă, poate sunt mai plinuți așa ca mine și atunci își doresc să aibă mai mult spațiu la duș și când se schimbă și așa mai departe. Aici avem o compartimentare cu o cabină de duș separată. Iată, e magnetică ușa asta și se închide așa. Totul magnetic. Asta este iar o noutate a sezonului 2026. Și aici avem acces la garaj. Deci prin ușa asta putem intra la garaj. Și aici avem diverse sertărașe care pot fi folosite la depozitarea diverselor lucruri. Și în partea asta altă este un șifonier de-a dreptul. Da, văd că aici este bara pentru umerașe. Da. Foarte mare. Da, este foarte, foarte mare și foarte încăpătoare partea asta. Și toată zona asta se închide cu o ușă culisantă din aluminiu, care este foarte durabilă. Se și simte așa grea, că se închide așa ferm, ca să zic așa. Zona de bucătărie. Puține campere sunt care au cuptor. Iată, aici avem un camper care are cuptor incorporat pe gaz. Este o opțiune cuptorul ăsta și poate fi adăugat la orice camper din gama MOOVEO pe semi-integrate și integrate. Aragaz mare avem aici de la Confort cu 2 ochiuri, dar este mai spațios, mai generos ca și mărime. Aceeași protecție care este standard în toate camperele MOOVEO și chiuveta. Mai sunt și alte configurații? Sigur, sunt vreo, dacă nu mă înșel, 18 configurații de mobilier la semi-integrate. Putem să mai vedem una. Uite, mai avem aici o semi-integrată care, iată, asta este cu paturi duble în spate. Aici este garajul, tot așa cu duș exterior. Și în față, acum se face curățenie fiind dimineață, avem zona de living front face, care nu se face pat aici. Avem doar patul etajat, patul suspendat. Vedem că aici este un fel de piele. Da? Deci nu este un tavan simplu, un fel de piele, e foarte plăcut la atingere. Și în partea din spate este compartimentarea germană, cum îmi place mie să-i spun, cu 2 paturi separate care se unesc. Este o poliță acolo la mijloc și se trage și se poate pune încă o salteluță și atunci
e cel mai mare pat posibil care poate fi într-o autorulotă. Practic acoperă toată zona din spate. Foarte generos ca și loc. Baia clasică cu dușul pe partea stângă, cabina de duș, și toaleta pe partea dreaptă. Ușa se închide magnetic și separarea față de dormitor se poate face cu ușa asta de aici. Așa, și atunci avem o baie la mijloc, complet separată atât de partea din față cât și de partea din spate. Asta este o compartimentare mai clasică, ca să spun așa. Zona de living poate fi atât front face cât și în L. Deci aici poate fi o banchetă L și atunci avem două locuri aici, două locuri în față și aici este doar un scăunel care se folosește la masă. Nu avem expusă configurația asta cu L aici, dar ea este disponibilă. Avem o mașină demo la Turin, de exemplu, în configurația asta cu L, care poate fi văzută. Ziceam de ediția limitată, da? Deci 200 de campere semi-integrate și 120 de campere integrate care vin la ediția de Spring Edition. Și aici sunt diverse dotări. De exemplu, da? Aici vedem baterie de 300 de amperi, care este un lucru rar pe o semi-integrată, la un preț de 97.400 de euro cu TVA de 19%. Două panouri de 200 și așa mai departe. Sunt multe dotări. Încălzire diesel, pachet de 10 inch de multimedia și așa mai departe. Sunt multe dotări care vin la mașinile astea pe seria limitată de Spring Edition 2026. Acesta a fost camperul semi-integrat TI-70SH, care este practic un suplinitor al alcovului. Avem o semi-integrată cu beneficiile și avantajele unei semi-integrate, aerodinamică mai bună, stabilitate la vânt și așa mai departe, care sunt niște beneficii foarte importante în comportamentul și ținuta de drum a mașinii, dar avem 6 locuri care sunt echivalentul unui alcov. Pentru mai multe detalii puteți intra la noi pe site, pe rvtransilvania.ro, sau vă așteptăm la Tureni să configurăm împreună o mașină și să discutăm acolo toate detaliile.